Devine din ce în ce mai simplu să fac review la partea de design exterior a acestor mașini, pentru că, uite-te la ea, o să o recunoști în multe alte mașini de genul ăsta. Acest SUV compact, acest crossover, cum li se mai spune, modelul ăsta, formatul ăsta de mașină e peste tot. E peste tot. Uite-te la un model Y și uite-te la asta. Au aproape aceleași dimensiuni și cei mai mulți producători încearcă să ne convingă să dăm mai mulți bani pe așa ceva. Acum, șmecheria care este? Mașinile astea au loc pentru baterii în partea de jos și vă mai spuneam eu aici că au o tehnologie de baterii destul de bună, care este structurală. Mașina asta este făcută să arate în mai multe feluri, după cum spuneam, și o să recunoști silueta asta în multe alte mașini de pe stradă, insist. Însă, hai totuși să o disecăm pe asta. Din punct de vedere strict al aspectului, aș menționa câteva lucruri. În primul rând, botul acesta simplu și foarte rotunjit, mie mi se pare că arată bine, pentru că rezolvă o problemă de aerodinamică. Ai nevoie de o mașină care să aibă un coeficient aerodinamic bun și să fie eficientă. Deși chestiile astea par a fi însă grile de ventilație, nu sunt, ea poate să ia un pic de aer pe aici pentru partea de răcire a bateriilor, însă aici nu avem o grilă, avem doar acest logo Geely și o cameră frontală pentru sistemul 360. Apoi capota asta este destul de joasă, deși este rotunjită. Asta mă surprinde. De obicei, la mașini electrice vom vedea un parbriz mai lungit, mai teșit, astfel încât aerul să circule ușor așa și asta ajută mașina asta să fie nu doar înaltă, ci și cu o vizibilitate bună. Din punctul de vedere însă, designul este ușor de recunoscut și l-am mai văzut. Ai văzut cum se închide și se deschide? Am cheia în buzunar și când mă apropii se descuie. Deși pare o mașină compactă, se bate la spațiu interior, spre exemplu, cu un Touareg, este peste Tiguan la spațiu, mare atenție, sau cu un Q5 sau cu mașini de genul ăsta. Roțile care sunt pe mașină sunt pe 19 inch, destul de aerodinamice, cu niște discuri nu exagerat de mari pe față. Vă spuneam, nu avem foarte multă putere. Îmi place însă că avem acest ornament, această protecție la acroșări. Iar pe spate avem de asemenea discuri, frânare pe discuri și pe față și pe spate pentru siguranță, cu bandourile astea. Și când mă apropii se deschid aceste mânere escamotabile care mie mi se par intuitive. Când vii să deschizi mașina, bagi mâna și tragi și are inclusiv aici un loc pentru o cheie fizică la nevoie. Se întâmplă ceva dacă apăs? Dacă dau cu degetul aici, se și încuie. Și dacă ating, se descuie. Asta în cazul în care nu m-a detectat deja cheia că m-am apropiat. Ajungem și acolo. Din lateral, așadar, silueta asta pe care o recunoști, cu niște geamuri cu protecție termică, fumurii și cu ornamente cromate pe nivelul ăsta de echipare. Apoi mă duc către spate și din nou, același spate de crossover, rotunjit. Mi-aduce un pic ca Porsche Cayenne, dar nu l-aș mai compara zilele astea, că mai nou toată lumea se inspiră din formele astea. Luneta de asemenea fumurie și spatele ăsta pe care logo-ul Geely împreună cu modelul sunt în partea dreaptă. Spatele este destul de aerisit și am aici niște lumini. Ia să vedem dacă pot eu să conving mașina să le aprindă când o să o descui. Așa. Avem acest light bar care vine într-un capăt în altul și se întrerupe în partea asta de aici, ca un omagiu pentru Marele Zid, mă gândesc. Apoi, în partea asta de aici nu este nimic. Aici, practic, poți să spui branding-ul pentru companie și atunci unde este butonul pentru deschis portbagajul, trebuie să-l cauți pe aici, pe lângă cameră, aici. Și odată ce deschizi portbagajul, vei descoperi un spațiu de încărcare bun, foarte bun și suficient de accesibil în partea de jos. Vă ziceam eu la interior de subwoofer, pe partea de sunet subwooferul este în partea asta și pe locul ăsta de aici am un spațiu de depozitare unde poți să-ți bagi o plasă cu totul. Și ce îmi place este că spațiul ăsta de aici este de plastic și poate fi curățat la nevoie. Iar aici am niște cărlige pentru plasele de cumpărături.
Iarăși, câteva chestii pe care le-am observat. Sunt convins că în funcție de nivelul de echipare, în anumite piețe vei avea sau nu acest urloc, care a fost adăugat suplimentar pentru că îi văd sistemele de prindere de aici și de aici. Chestia asta nici nu cred că era absolut necesară, a fost pusă pentru privacy, probabil pentru că în anumite piețe, cum ar fi pe la noi, oamenii vor să aibă un astfel de urloc care nu este încă o dată absolut necesar. Eu am avut ceva de cărat, spre exemplu, am retras ăsta, le-am scos foarte ușor, am rabatat scaunele și obții o zonă de încărcare suficient de generoasă, iar de desubt un spațiu mare, dar chiar mare, sub tava asta, unde sunt cablurile de încărcare, sunt chiar două, cred că au fost uitate, plus kitul de pană, triunghiul și trusa medicală, încă un spațiu de depozitare aici. Spațiul acesta o să-l laud pentru că nu avem și franc. O să ajungem și acolo. Dacă tot am văzut și spațiul din portbagaje, să vedem un pic cam cum stăm cu spațiul celor din spate. Mă bucur că mașina mă recunoaște de fiecare dată când intru de pe orice parte. Și în momentul în care vii la locurile din spate, primul lucru, o să observi o ușă destul de mare și un acces bun pentru niște locuri foarte, foarte spațioase. De-aia vă spuneam că mașina asta se compară la spațiu cu SUV-uri dintr-o clasă medie mare, chiar mare aș putea să spun, podeaua asta plată, iarăși este un semn bun, loc la picioare, inclusiv pentru cei care vor sta acolo în mijloc, are loc chiar să-și miște picioarele la nevoie. Aici este un sertar în care își poate depozita chestii. Aici avem USB-C și USB-A, o gură de ventilație care poate fi, de fapt, două guri reglabile, sus, jos, stânga, dreapta, așadar pasagerii din spate își pot regla și ventilația. Ai prinderea pentru scaun de copil, inclusiv pentru scaunul din față, din câte îmi dau seama, foarte tare dacă vrei să pui scaunul cu Isofix pe scaunul din față, poți să-l prinzi și acolo. Și o chestie de care am auzit, vreau să văd dacă e adevărat. Da, mă, e adevărat. Aici am o dita mai tava, până la 3,5 kg care pot fi depozitate într-o tavă antiscurgere, unde sunt și documentele mașinii. Cât de tare! Iar tava asta poate fi scoasă și spălată la nevoie. Spațiu incredibil de bun pentru pasager. Și să vă arăt un pic. Scaunul șoferului este dat ca pentru mine, iar la genunchii mei mai este o palmă. Sunt aproape 3 palme. Este enorm de mult spațiu pentru cei din spate. Te lăfăi într-o mașină dintr-o categorie compactă, te lăfăi, ai vizibilitate bună, dar și privacy, iar ambientul în rest e ok. Am o boxă însă în ușă, un Twitter aici, mânerul ăsta, chestia asta glossy, vinilin, niște chestii care simulează aluminiu și niște plastic aici, iar scaunul ăsta este îmbrăcat în vinilin. Aici am o problemă, s-ar putea ca picioarele copiilor să creeze unele probleme, unele bătăi de cap, dar din câte îmi dau eu seama, cel puțin la felul în care au creat interiorul, cei de la Geely încearcă să creeze un ambient, să zicem așa, cel puțin mediu spre premium. Chestia asta arată a premium. Uite, iarăși, boxe pe aici, boxe aici, boxe aici, boxe aici și boxe aici. Cam așa arată spațiul pentru șofer și pentru pasager. Un ambient pe care îl recunoști deja folosit de foarte multă lume din industrie, exact cum spuneam, un ecran mare. Tocmai ce am reușit să schimb acel wallpaper cu ecranul șoferului, dar cam așa se vede de aici, din spate. Iar vizibilitatea pentru copii o să arate așa și este și aici, încă o dată, foarte bună. Dacă nu cumva, o să vorbim imediat și despre trapa asta, care o să facă lucrurile și mai spectaculoase. Mie mi se pare că au luat câteva lecții de design din grup, de la cei de la Volvo. Văd câteva idei, simplitatea și liniile astea drepte, ecranele, ambientul, confortul scaunelor, un fel de, tot felul de elemente de genul ăsta foarte, foarte interesante, care să dea un plus de ai înțeles tot ce vreau să zic. Hai totuși să ne și așezăm. Scaunul este foarte confortabil și încă o dată senzația asta când intri și simți ventilația răcoroasă în scaun este inegalabilă. Chestia asta mi-o doresc în toate mașinile. Eu sunt un om care se încălzește destul de tare, vin de la Brașov și nici după 20 de ani încă nu m-am adaptat la căldurile caniculare din București.
chestia asta cu ventilația în scaun. Mi se pare un must. O să atrag atenția boxele astea, care iarăși spuneam că se aud bine. Ecranul de aici, care nu-i cu touch. Senzorul ăsta enervant. Ecranul ăsta mare. Butonul. Cup holderele. Spațiul de încărcare pentru telefon wireless. Cotieră. Și un spațiu baban aici, în partea de jos, cu prize de încărcare mai mult decât suficiente. Aici o să-ți uiți multe chestii. Aici o să pui chiar și, nu știu, 3, 4, 5, nu știu câte sticle de apă. Iar torpedoul de asemenea este mare. Mare. Ok, cum facem totuși să deschidem trapa? Nu am butoane pentru trapa aici. O să le caut pe ecranul mașinii, mă duc la butonul ăsta de mașină, apăs pe chestia asta și o să deschid, sunroof fully open și sunroof fully open. Iar chestia asta este spectacol. Du-te până la capăt, hai să dăm blind-ul până la capăt. În momentul ăsta poți să te bucuri de o mașină care îți dă senzația unui cabrio. Așa arată un SUV aproape cabrio. Asta este una dintre cele mai mari trape pe care le-am văzut până acum. Nu sunt eu fanul trapelor, pentru că nu avem climă, este poluare, este praf, sunt insecte și chestia asta, ca mentenanță, presupune niște bătăi de cap. Văd că au pus și plasă de insecte. Este o trapă cu tot ce trebuie. Asta este, dacă ar fi după capul meu, una din chestiile alea la care aș face economie. Aș prefera, să zicem, eu sunt genul care în loc să dea banii pe trapă, aș băga banii în alte dotări ale mașinii, mai ales că nu sunt nici fumător. Ce totuși mă interesează din chestia asta este faza asta. O să închid trapa la loc. Da, geamurile sunt un pic fumurii cu protecție termică. Da, vizibilitatea este grozavă acolo sus, însă atunci când este foarte cald, asta e ceva ce mie îmi lipsește, spre exemplu, în Tesla. La cât de cald este vara, oricât de bună ar fi protecția termică a sticlei panoramice, plafonul ăsta panoramic din sticlă, cred eu că avem nevoie de astfel de variante de blocare a radiației solare, pentru că devine prea cald, devine insuportabil de cald în zilele supercaniculare și va munci și aerul condiționat mult mai mult din cauza asta. Asta este meniul, de fiecare dată când vei deschide, aici ai câteva sugestii de aplicații cu un fel de AI, să zicem, presiunea din anvelope. Aici poți să dai curent prin discharge din mașină, nu am un cablu să vă arăt, și aici avem funcțiile de masaj. Astea sunt câteva chestii rapide. Aș vrea să mai pot adăuga chestii, uite, spre exemplu, pot să mai adaug masajul pentru pasager. Alte chestii nu mă arată. Aici sunt funcțiile pe care pot să le adaug în partea de jos. Am foarte mult ecran care rămâne doar pentru un wallpaper. Deci chestia asta, sincer, ca ecran de start poate fi îmbunătățită. Mi-e clar că este încă la început. Apoi am butonul mereu de întoarcere. Aici am comanda pentru ceea ce rulează în momentul ăsta de pe Bluetooth. Iată, și se deschide mare. Mi-este clar că este un Android de sub la felul în care interacționez cu el. Aici am aplicațiile mașinii și o să ajungem la restul, dar aici le vei acționa. Și aici te duci direct, este o comandă rapidă pentru meniul de setări ale mașinii. Aici avem partea de aer condiționat, iar meniul este foarte bun, cu toate setările de care ai nevoie. Aici scrollezi ca să ajungi la temperatura ta, aici viteza ventilatorului, aici controlul pentru scaune. Iar partea faină este asta, ventilația scaunului, încălzirea scaunului, autoventilația, chestia pe care eu o folosesc constant. Mie, spre exemplu, chestia asta cu autoventilația mi se pare o chestie super tare. Autovent, autoheating, asta o dai iarna, și la modurile de masaj ai numai puțin de 6 la dispoziție. Am testat cel puțin una, Vlad zice că a testat și el, le-a testat pe toate. Percepția mea este că ăsta Wave este cel mai bun și chiar se simte, zici că este un fotoliu ăla de la Comoder. Aici poți oprești toate funcțiile de climatizare, iar aici controlezi partea pasagerului. Exact ce spuneam, vezi că scaunul pasagerului, o să-ți arăt imediat, are o funcție lounge, dar nu are controlul pe înălțime.
Și aici înapoi la partea de aer condiționat, mă mai interesează, spre exemplu, când este foarte cald, fast cooling și fast warming, în funcție de sezon, evident, și la răcire, nu am o informație oficială, dar la cum sună răcirea, cred că există un compresor de pompă de căldură, că altfel nici nu obțineam atât de multă eficiență. Dar cam cum vedem eficiența mașinii? Păi trebuie să mă duc aici înapoi la aplicații, la Energy. Da? Și aici, ia să vedem Mileage Statistics. Media mea pe ultimii 50 de km a coborât și mai mult, în momentul ăsta am 14,2 pentru o zi de vară cu trafic normal este excelent. Și uite, și pot să văd ce consumă cel mai mult, partea de condus, aerul condiționat consumă destul de mult, other, nu știu ce este other, probabil infotainment-ul, alte chestii. Am stat și cu mașina mult pe loc cât am filmat-o. Aplicația de telefon și de Bluetooth Music nu vi le mai arăt, pe USB poți să adaugi muzică, s-ar putea să fie o idee bună în mașina asta. Acest relaxation space ar trebui să transforme mașina într-un lounge în care să te relaxezi. Take a break și o să dai un power nap în mașină, pentru că în cultura chineză este o idee bună să stai 20 de minute să moței, lucru pe care ți-l recomand și eu. Însă, recomandarea mea este să nu faci neapărat pe scaunul șoferului, pentru că te vei obișnui că acolo se poate dormi și nu e bine. Camping space. Aici poți să setezi mașina să rămână cu toate sistemele pornite și să dea curent pentru ceea ce ai în camping. Asta e o chestie foarte faină. Security Manager. Aici nu am lucruri importante, m-aș bucura să am acces la camere de pe mașină de la distanță, neavând un SIM activ nu pot. În galerie pot să-mi adaug poze ca să-mi pun inclusiv pe fundal pe desktop. Carbit Link o să-ți arăt separat ce face, Spotify, radio și AVM-ul ăsta care este treaba asta și care arată foarte, foarte tare. Foarte tare. Poți să vezi mașina din toate unghiurile, practic extrapolează din imaginile adunate de pe fiecare cameră. Iar imaginea este foarte clară și se vede excelent. Chiar nu am ce să-i reproșez, pot să-mi arunc aici ca un widget dacă vreau. Și alte aplicații în momentul în care să existe internet. Mașinile acestea sunt foarte conectate și pot fi foarte deștepte, însă au nevoie și de internet. Alte setări de aici, hai să mai vedem, partea de lighting, pentru că am inclusiv iluminat ambiental și de aici aș putea să-l setez. Controlul luminilor o să le las pe auto. Reglajul înălțimii luminilor, lumini de citit, cum să se aprinde luminile, câte secunde să stea aprinse, ce culoare vreau la iluminatul din interior. Din câte am văzut eu, în funcție de modul de condus, poți să faci să schimbe culorile astea, să fie pe gradient, sau să sincronizezi luminile în funcție cu lucrurile care se întâmplă, să reacționeze la anumite lucruri care se întâmplă în mașină. Ok. Sistemele astea de asistență ale șoferului sunt cele care mă mai agasează. Eu am dezactivat, spre exemplu, Automatic Speed Limit Assist la Cruise Control. Odată ce am pus viteza, o să am eu grijă să țin viteza, că nu citește întotdeauna bine, sau indicatoarele nu sunt întotdeauna bine pusă la noi. Acest Lane Keeping Assist mă mai agasează și el, dar este presetat. Pre-collision assist întotdeauna las, dar l-am pus pe later pentru că mașina este foarte reactivă și acest intelligent reminder, cum vă spuneam, întotdeauna când plec îi spun să-mi oprească chestia asta, că tot bingă-ne. Mașina bingă-ne mult. Mai știe să facă și comenzi vocale, dar nu le-am folosit. Partea de wallpaper, sunetul de care vă mai povestesc, conectivitatea și informații despre mașină. Acum păstrați în vedere că mașina abia a venit în România, este recent adusă, încă nu are conectivitate online. Eu mă aștept ca felul în care interacționez cu sistemul multimedia să se schimbe și să se îmbunătățească. Îmi doresc lucrul ăsta, pentru că ecranul se mișcă bine, sistemul infotainment este funcțional, dar am nevoie de mai multe funcționalități, am chestii care îmi lipsesc. Spre exemplu, aș vrea să pot să văd stațiile de încărcare pe hartă, aș vrea să pot să văd mașina de la distanță dintr-o aplicație, să pot să o încui, să o descui, să văd camerele, să pornesc climatizarea și lucruri de felul ăsta, să pot să urmăresc starea de încărcare de la distanță și multe altele. Ok? Cam atât însă despre partea de interior și despre multimedia. Hai să mergem mai departe. Primul lucru pe care o să-l apreciez la mașina asta este cheia, evident,
care arată ca un mic săpunel, este destul de gingaș, așa, pe spate ai logo-ul lor, pe fața ai două butoane, încuiat, descuiat și deschiderea portbagajului. Avantajul cu cheia asta este că este pe ultra wideband, poți să o ții în buzunar, dar apoi pe mașina se încuie, se descuie în funcție de cât de aproape te îndepărtezi de ea, se poate deschide doar la șofer, tot felul de stătări de genul ăsta. În cea mai mare parte a timpului eu am ținut-o în buzunar. Ajungi, pui centura, apeși frâna, dai în drive și pleci. Exact asta e chestia pe care mi-o doresc de la toate mașinile electrice. Aici am două cup holdere și un spațiu unde să-mi țin niște carduri, iar aici am două spații pentru telefon. Despre asta vorbim un pic mai încolo, că partea cu telefonul este un pic complicată. Și am pornit la drum și primele două chestii pe care o să le observ este că melodia asta face niște sunete. Are muzică de lift atunci când merge încet. La viteze mici se aude chestia asta. Merg pe stradă și merg cu melodia după mine. Ca să deschid geamul, a trebuit să apăs pe butoanele de închis, de coborât și de ridicat geamurile pe dos. Dau în sus ca să coboare, dau înspre încoace ca să se ridice. Melodia este aici menită să-i atenționeze pe pietoni că vine o mașină electrică altfel perfect silențioasă. Problema este că melodia nu poți să o schimbi și nu poți să o oprești. Am plecat de pe loc și am simțit cum a rupt un pic aderența. Mașina asta are foarte multă putere pentru un singur motor pus pe față, 220 de cai echivalent, 160 de kW electrici, putere instantanee pe puntea față. Asta este limita de sus a puterii pe care poți să o pui pe o punte față și știm asta din vremuri dinainte. Mi-ar fi plăcut într-adevăr și o versiune cu două motoare, dar asta este pentru cei care vor mult mai multă siguranță și ceva mai multă sportivitate, mai multă putere. Însă, 220 de cai sunt mai mult decât suficienți pentru 100% din cazuri în condiții de mers regulamentar pe drumurile din țara noastră. Pentru că pleci de pe loc și faci 60 la oră în 2 secunde și jumătate și dacă vrei să faci o depășire, îți mai ia încă 2-3 secunde de la 50-60 până la 90-100. Astea sunt pragurile. Este ca și cum ai avea un turbo benzină sau un turbo diesel cu livrarea puterii instant. Dăm deoparte partea de putere, pe mine mă interesează mai ales partea de confort. Eu acum circul cu viteza regulamentară pe un sector de drum de 50 de km la oră și nu aud nimic de afară. Și sunt decuplat chiar și de la asfalt. Pentru cei mai puriști care vor să simtă drumul și volanul și chestii genul ăsta, asta nu e mașina pentru voi. Direcția, eu am pus-o inclusiv pe maxim soft, suspensiile sunt setate standard să fie confortabile și mașina asta cu insonorizarea și cu felul în care este setată este gândită pentru confort maxim și decuplarea de la mediu. Dar dacă vrei să accelerezi, exact ce spuneam, putere mai multă pe față, s-a lăsat un pic pe spate și în 2 secunde și jumătate am ajuns la 90 de km la oră, unde insonorizarea rămâne exemplară. Dacă te duci un pic și mai sus, spre 100, încep să auzi un pic oglinzile și la 130 de km la oră o să începi să vorbești un pic mai tare cu cei din jurul tău, dar cu toate astea, insist, insonorizarea este de nivel de marcă premium. Nu este în niciun caz o mașină de buget. Sunt alte chestii aici care pot fi îmbunătățite, dar ținuta de drum confortabilă, insonorizarea, calitatea acustică, calitatea îmbinărilor, mie mi se par foarte bune. Odată ce te-ai urcat în mașina asta, te vei simți chill. Cred că ăsta este un cuvânt care îi se potrivește. Dar hai să ne legăm un pic și de interior totuși. Pentru că, da, ți-am spus în mare cam care sunt chestiile de la interior. Ambientul nu este ceva cu care suntem foarte obișnuiți în Europa. Are câteva chestii diferite. Te uiți un pic aici și da, recunoști aceeași idee de la Tesla. Mai sunt și alte idei preluate de la cei de la Tesla cu ecranul central. Software-ul însă este departe de a concura, pentru că nu s-au gândit exact ce să facă cu un ecran atât de mare, dar ecranul din spatele volanului este mai mult decât suficient pentru cele mai multe lucruri. Am mai multe informații decât îmi trebuie. Am inclusiv viteza în mile pe oră, am și ora, am și vizualizarea traficului din față, am sisteme de siguranță, am inclusiv presiunea în anvelope. Practic, una dintre chestiile pe care le am și îmi lipsește de aici este afișarea autonomiei în kilometri. Aș fi vrut să o am în procente, ca să o văd în procente trebuie să mă duc în tableta mare.
Volanul are și el o formă un pic ciudată, este hexagonal, dar mie mi se pare ergonomic și butoanele sunt un pic diferite, deși sunt împărțite logic. Pe stânga am cruise control, pe dreapta multimedia am și manete, iar țumburușul ăsta de aici este ăla care bingăne, pentru că se uită în permanență dacă te uiți sau nu la drum. O să atrag atenția sistemul audio, Fly Me Sound este marca lor și se aude foarte bine. Foarte bine. Acum, nu știu ce se întâmplă, oricineva le face asta din fabrică, ori primii oameni care intră în astfel de mașini simt neapărat nevoia să ridice basul și în altele. Mi se părea că era basul prea tare când am urcat în mașina asta, i-am dat reset și se aude excelent. Am subwoofer în spate și atât de multe incinte acustice în mașina asta, încât se aude peste prețul la care e vândută și asta e senzația pe care o să ai de mai multe ori, pentru că după ce v-am spus de un sistem multimedia, de un sistem de sunet foarte bun, am un head-up display echivalentul la vreo 13 inch full color, care se vede foarte bine și el. Și îl poți regla iarăși în funcție de înălțimea ta și, sincer, eu nu sunt mare fan head-up display, aș fi economisit banii de la head-up display sau de la trapă, că am și așa ceva, dar, hei, în banii ăștia e pachetul de plecare unicul disponibil la noi, o să-ți mai zic un pic mai încolo despre prețuri. Alte chestii premium, inclusiv consola asta centrală și butonul ăsta de aici, care da, este pentru volum, însă odată ce pornești climatizarea, controlează și viteza ventilatorului. Este un buton inteligent, este mare, este drăguț și mai ai și niște butoane rapide pentru on-off la climatizare, auto, recirculare și dezaburire. Sunt butoane utile, sunt la îndemână aici, oricine din mașină le poate găsi rapid, iar gurile de ventilație sunt controlabile manual. Sunt 4, câte una pe margini și încă 2 aici centrale, așadar șoferul și pasagerul din față își vor controla aerul așa. Consola de aici, hai să zicem că e interesantă, dar am câteva probleme. Arată drăguț, nu reflectă, nu îți bate în ochi, nu strălucește, asta e bine. Finisajul este fain, arată ca o chestie de lemn, așa cu niște striații și cu niște dungi. Iar apoi am aici încărcător wireless și încă un spațiu de depozitare pentru telefon. Spațiul unde stă telefonul este bun aici, dar, sincer, nu întotdeauna, acum se încarcă și se încarcă, este în stare să încarce wireless rapid. Dar nu știu, nu mi se pare cea mai bună variantă pentru unde vrei să ții telefon. Poate după mine, poți să spui telefonul să și aici sau poți pur și simplu să conduci super relaxat și să-l bagi de desubt unde ai loc inclusiv de o geantă, de o poșetă întreagă. Iar acolo de desubt am și o priză de 12V și un USB-C, dar și un USB-A. Și pe USB-C poți să încarci și laptopul, mașina asta. Mi se pare că dă vreo 80 de W pe USB-C. Din nou, nu e rău deloc. Am ajuns în 2025 să avem și așa ceva pe mașini. Ambientul relaxat. Arată bine, arată de calitate, arată aproape premium, nu arată în niciun caz luxury. Trebuie să vă zic o chestie despre scaune. Scaunele astea nu doar că sunt foarte confortabile, dar au și ventilație și masaj. Sunt 6 tipuri de masaj diferite disponibile în mașina asta și chestia asta este wow. Adică masaj în scaune, ventilație și scaune electrice. Practic, astea sunt scaune de nivel luxury deja. Da? Genul ăsta de dotări le găsești foarte rar pe segmentul acesta de buget și este clar că este încă o investiție pe care marca a făcut-o tocmai pentru a atrage o clientelă un pic mai selectivă. Te uiți la asta, te uiți la celălalt și zici, da, asta are și masaj în scaun. La cât de mult stai în trafic, da, vrei chestia asta. Ce mi-a mai plăcut foarte mult? Camera asta se vede genial. Se vede excepțional. Uite, spre exemplu, cât de bine se vede în varianta 360, îmi simulează inclusiv asfaltul de desubt, iar aici văd camera de spate, dar pot să mai schimb modurile în care se vadă. Aici pot să inactivez dacă vreau sunetele de la senzorii de parcare, dar este foarte intuitivă. Și acum vreau să vă arăt una dintre chestiile care pe mine m-au câștigat la mașina asta. Unghiul de bracare. Nu, sunt puține mașini pe care le-am întâlnit care, pe lângă faptul că au puterea pe puntea față, să vireze atât de strâns. Mașina asta este capabilă să iasă din cele mai înguste spații. Se vede clar că este făcută în China, pentru că în China chestia asta este un criteriu important de achiziție. Foarte mulți oameni când își cumpără mașinile sau când sunt produse mașini noi, se demonstrează cât de bine virează. Cu asta am intrat și am ieșit din spații în care cu alte mașini de clasă similară nu am putut. Unghiul acesta este cel mai bun pe care l-am avut până acum pe o mașină din clasa asta și trebuie să spun, deși nu virează cu spatele. Pe partea de navigație arată așa și nu este de ajuns.
Adică, da, este o hartă preîncărcată, care arată ok, dar pentru date reale live de trafic vei avea nevoie, încă o dată, să dai internet în mașină. Și o să vrei Waze și alte lucruri. Un minus din punctul meu de vedere este absența Android Auto și Apple CarPlay. Nu le ai, ar putea să vină prin update-uri de firmware ulterioare, dar eu am făcut chestia asta. Există o aplicație aici, care se numește Carbit Link. Și dacă deschizi, de fapt nici nu trebuie să mă cablez. Deschizi Carbit Link, te duci pe telefon în aplicația Carbit Link, scanezi codul ăsta, te conectezi la mașină și în momentul acesta ai acces la aplicații din telefonul tău pe ecranul mașinii. Este un Android modificat pentru mașină. Mai sunt și alte aplicații pe care teoretic aș putea să mi le adaug aici. Am încercat, spre exemplu, dar nu am reușit. Așa că poți să duci la versiunea asta de screen mirroring și poți să apelezi la varianta asta, în care îți pui tot ecranul telefonului prin screen mirroring în mașină. Te duci aici, îți cauți Waze-ul, spre exemplu, și alte aplicații și poți să navighezi atât de simplu. În teorie, nu? Ok, hai să facem lucrurile însă și mai interesante. Uite, spre exemplu, poți să mut dintr-o parte în alta, dar poți să și înclin telefonul și acum am navigația, am Waze-ul pe tot ecranul prin mirroring. Și dacă tot am mirroring, mai pot să mai fac și alte chestii prin mirroring. Iată, poți să ai YouTube aproape full screen în mașină. Nu știu dacă este o idee bună, să ne mă lasă în drive. Nu știți asta de la mine dacă vă întreabă cineva, dar poți să-ți faci mirroring pentru telefon în ecranul mașinii cu aproape orice aplicație. Am observat însă că pe aplicațiile cu drepturi de autor, cum ar fi Netflix sau Digi Online sau Ines Live, că v-am arătat recent, anumite canale nu se vor vedea dacă vrei să le vezi în ecranul mare. Așadar, e o variantă mai bună decât Android Auto într-un fel, pentru că ai acces la tot telefonul. În realitate însă trebuie să faci asta de fiecare dată când vii în mașină. Nu este perfect, dar este bine, este ok. Uite, spre exemplu, pot să-mi rulez în paralel Spotify-ul aici și navigația în partea cealaltă și dacă îți faci de fiecare dată pregătirea înainte să pleci, îți iei 1 minut, 2 ca să-ți setezi ecranul așa și să pleci, e bine. Dar după aceea, în timp ce ești în mișcare, va fi un pic complicat. Asta este singurul workaround pe care eu l-am găsit pentru această interfață, pentru că ai tama ecranul aici și ar trebui să te poți bucura de el. Altfel, pentru restul aplicațiilor trebuie să vii aici și cele mai importante sunt în setările mașinii, încă o dată, în Driver Assist, vii aici, Intelligent Reminder și dai off la... Eu inclusiv Active Lane Change Assist și Automatic Speed Limit le-am dezactivat pentru că sunt în stare să am eu grijă cum să conduc și să nu îmbingăne într-una. La partea de energie este singurul loc în care poți să vezi informații detaliate legate de felul în care conduci. Mileage Statistics, și aici pot să vă arăt consumul meu combinat în condițiile în care nu am amenajat-o și n-am mers economic, doar 15,5 kWh la 100 de km este exemplar. Și asta este una dintre concluziile importante ale acestui test. Mașina asta este extrem de eficientă, una dintre cele mai eficiente din clase pe care le-am condus, dar poți să o faci și mai eficientă cu acest Super Endurance. Îți oprește aerul condiționat, îți pune recovery pe maxim, îți limitează viteza maximă la 90 de km la oră, îți stinge tot ce nu ai nevoie. Nu recomand chestia asta, mai ales vara, decât dacă ești cu bateria foarte jos. Poți să-ți faci programare de încărcare și poți să-ți faci, uite, battery temperature maintenance, să-ți încălzească bateria înainte să pleci, mai ales iarna, sau să-ți o răcească vara. Și aici poți să tezi puterea maximă și aici poți să dai energie altor mașini. Pentru mine asta este cea mai importantă chestie. Vehicle to load, vehicle to vehicle este tehnologie pe care o vreau în toate mașinile. Aș vrea să văd mai multe mașini care oferă așa ceva și pot inclusiv să estimez cam câtă energie să le dau celorlalți. Să încarc altă mașină cu 6 kW sau să dau la o altă priză cu 3,3 kW. Asta este, din punctul meu de vedere, o tehnologie foarte, foarte valoroasă, care trebuie să ajungă pe toate mașinile. Iar acum simulez mersul în coloană, mergem cu 50 de km la oră, în condiții de DN1 de navetă de zi cu zi. Naveta ta de zi cu zi într-o astfel de mașină, cred eu că va fi
mai ușoară decât într-o mașină sportivă sau decât în multe alte mașini termice. Da, ne plac mașini sportive, îmi place performanța, îmi plac accelerările, îmi plac o grămadă de chestii la mașini. Dar în cea mai mare parte a timpului îmi doresc mai degrabă așa ceva. Vreau o mașină chill. Dar sunt tare curios ce părere aveți voi, veniți să spuneți mai jos la comentarii. Preferați pentru viața de zi cu zi o mașină chill? Pentru că asta ar putea să fie mașina aia chill și atunci când vrei să te dai mai tare, să te duci pe circuit și să închiriezi ceva cu diferența de bani pe care poate o să economisești. Dacă îți permiți investiția inițială, pentru că deocamdată mașina asta e imposibil de găsit la mâna a doua, că abia e lansată. Dacă te uiți din viitor, dacă te uiți, să zicem, din 2026, 2027, 2028 la mașina asta și sper că este încă în piață, sunt tare curios să aud impresiile voastre în legătură cu mașina asta la mâna a doua. Cât de bună mai e bateria? Cam la ce preț ați găsit-o? Pentru că dacă ea pleacă de la 43.000, ar trebui să o găsim peste 2 ani sub 25.000 de euro rulată. Și cu o garanție atât de bună la baterie și la caroserie, pentru cei 7 ani, s-ar putea să mai aibă cel puțin încă 3-4 ani în care să te poți folosi bine de mașina asta. Dar sunt tare curios ce prețuri sunt, așadar las mesajul ăsta pentru cei din viitor.